Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta telefonul iPhone 6s, varianta Renewed, despre care vom discuta mai multe în minutele ce urmează. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Și în cazul în care vă întrebați de ce abia acum vă prezentăm modelul iPhone 6s, este pentru că în fața noastră avem varianta Renewed. Ce înseamnă asta? Înseamnă că telefonul a fost recondiționat și a fost adus la standardele unui telefon nou, folosindu-se numai piese originale. De asemenea, în pachet avem accesoriile Apple, precum și garanția telefonului, ce este de 2 ani. Și acum, haideți să deschidem împreună cutia acestuia. În cutie avem certificatul de garanție, după cum vă spuneam mai devreme, și ghidul rapid de pornire. Mai departe, vom ridica acest burete și sub burete se află telefonul, ce arată foarte bine. Mai departe, haideți să aruncăm o privire mai îndeaproape asupra ambalajului și să vedem ce alte accesorii se mai află la această cutie. Avem încărcătorul și, în ultimul rând, cablu de încărcare și de transfer date pe port Lightning. iPhone 6s este un telefon compact cu o construcție solidă ce pe partea din spate, în zona superioară, are camera foto principală cu un senzor de 12 megapixeli și f2.2. Lângă aceasta se află microfonul secundar precum și blitzul LED Dual Tone. Tot pe partea din spate avem și mărul mușcat al celor de la Apple, precum și brandingul telefonului și câteva informații utile. Întoarcem dispozitivul și pe partea din față, în zona superioară, avem camera foto frontală cu un senzor de 5 megapixeli și f2.2, earpiece-ul precum și senzorii pentru luminositate și proximitate. Ecranul, care tocmai s-a închis, măsoară 4,7 inch în diagonală și are o rezoluție de 1334 pe 750 de pixeli. Sub ecran avem butonul Home, ce are dublu rol și funcționează și ca senzor pentru amprentă. Pe partea lateral dreaptă avem butonul On-Off, precum și sertarul cartelei SIM. În zona superioară nu avem absolut nimic, iar pe partea lateral stângă avem switch-ul, ce va trece telefonul pe modul silențios, precum și cele două butoane pentru volum. Și în ultimul rând, pe muchea de jos, avem difuzorul, precum și portul Lightning pentru încărcare și transfer date, microfonul principal și portul jack de 3,5 mm pe care cei de la Apple, la momentul în care s-a lansat telefonul, încă nu-l scoseseră, unde putem conecta o pereche de căști. iPhone 6s rulează sistemul de operare al celor de la Apple numit iOS și în ciuda faptului că telefonul are deja câțiva ani de când s-a lansat, încă primește actualizări și suport din partea producătorului, lucru ce este întotdeauna binevenit. De asemenea, interfața este una simplistă, specifică celor de la Apple, prin care putem naviga cu ușurință. În zona superioară avem notificările, iar în zona inferioară avem comenzile rapide. Și acum a venit momentul să trecem și la Antutu, unde telefonul s-a descurcat excelent și a reușit să scoată scorul de 143.960 de puncte, scor ce este cu mult peste media unui midrange. Experiența de fotografie cu iPhone 6s este una plăcută datorită camerei foto ce are o deschidere de f2.2 și un senzor de 12 megapixeli ce este mai mult decât suficient pentru fotografie de zi cu zi. Telefonul rulează pe un chipset Apple A9 ce vine la pachet cu un procesor dual-core ce urcă în frecvență până la 1,84 GHz. Ca actuator grafic avem un PowerVR GT 7600 și 2 GB memorie RAM. Ca spațiu de stocare, în cazul modelului de față, avem o memorie internă de 16 GB, memorie ce din păcate nu poate fi extinsă prin adăugarea unui card microSD. Iar la capitolul baterie avem o unitate de doar 1715 mAh, ce datorită optimizărilor celor de la Apple oferă o zi de utilizare normală. În concluzie, iPhone 6s este în continuare o alegere bună pentru cei ce își doresc să intre în ecosistemul Apple. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și link-uri utile. Nu uitați să vă abonați și noi ne vom revedea cât de curând. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă. La revedere!